regăsit la o nouă întâlnire cu emisiunea Atitudine aici la Eveniment TV. Sunt Cosmin Chelcea și așa cum fac de obicei, vă mulțumesc acelora care de la o emisiune la alta, pe parcursul unei săptămâni, de miercuri până miercuri, când suntem în direct, seara de la 20:30, ne scrieți mesaje, impresii, puncte de vedere sau chiar ne destăinuiți probleme cu care vă confruntați în comunitățile dumneavoastră. Faceți bine lucrul acesta pentru că multe dintre ele, dacă nu le vedeți, nu le regăsiți în emisiunea Atitudini, ele ajung spre competenta rezolvare din punct de vedere jurnalistic la colegii de la știrile Eveniment. Din această perspectivă, multe dintre ele sunt subiecte pe care le urmăresc și ei și surpriza plăcută ar putea să fie pentru dumneavoastră să regăsiți o rezolvare sau un răspuns din partea instituțiilor sau oamenilor care au ceva să vă spună. Ideea e că vă încurajez să faceți lucrul acesta atât pe adresa de e-mail a emisiunii noastre, atitudini@evenimentsibiu.ro, cât și pe pagina noastră de Facebook, pentru că ne-am păstrat ideea de modernism din punct de vedere al comunicării, am păstrat acea pagina noastră, acel cont emisiunea.atitudini, chiar așa ne găsiți și pe Facebook. Îi salut și pe aceia dintre dumneavoastră care ne priviți acum, deși nu sunteți din Sibiu, cu siguranță că și problemele dumneavoastră pot să aibă un ecou în cadrul emisiunii noastre, chiar dacă sunteți din județul Mureș, din județul Alba, din județul Cluj, acele localități în care știm deja că urmăriți emisiunea Atitudini, implicit Eveniment TV. Astăzi, așa cum știți deja, aceia care urmăriți promoționalele noastre și prin intermediul internetului, avem o discuție despre modul în care putem, dacă dorim, să ne îmbunătățim modul, felul, stilul în care să ne trăim viața, în care să ajungem, dacă vreți, de la o parte, de la o porțiune, de la un segment al vieții în care avem un dezechilibru, avem o problemă, avem ceva care considerăm noi că nu ne duce într-acolo unde să fim foarte mulțumiți de ceea ce trăim, spre o situație în care, dacă nu vom ajunge la o bunăstare foarte vizibilă, măcar să știm că din toate punctele de vedere ale interiorului nostru suntem așa cum ne-am dorit. Lucrul acesta, ce v-am spus eu acum, s-ar putea să pară oarecum utopic, s-ar putea să fie un scenariu de film de domeniul științifico-fantastic, dacă vorbim undeva la anii 1800-1900 chiar. Acum, 2014, când suntem în direct, noi și dumneavoastră de o parte și de alta a camerei și a monitorului televizorului dumneavoastră, știm că lucrurile acestea tot mai mult pot fi regăsite prin diverse tehnici, în diverse locuri, în diverse culturi, chiar în diverse forme de a crede, pe de o parte că știința reușește să se întrepătrundă în mod fericit cu credința, cu divinitatea, și, pe de altă parte, că tot mai mulți oameni, fie aici, fie școliți undeva în afara spațiului românesc și reveniți aici, vin să ne spună că sunt tehnici și metode prin care putem să ne ajutăm pe noi și pe semenii noștri. Unul dintre cei care face deja lucrul acesta, unul dintre cei care cândva, la un moment dat în viață, a luat o decizie, cred că a fost o decizie de moment și un moment de inspirație important, o inspirație, cred, care ne vizitează de fiecare dată și pe fiecare dintre noi atunci când avem cea mai mare nevoie. Spuneam, un astfel de om este cel care a venit astăzi la Sibiu, de la Cluj-Napoca, vorbind despre un proiect, Spanda Project, și despre modul în care realitatea pe care o trăim în fiecare clipă a existenței noastre poate să devină o realitate creată de noi și nu servită prin intermediul a tot ceea ce ne înconjoară, fără ca noi să fim conștienți de ea, dar utilizându-ne de ceea ce numim subconștient. Chiar așa se și întâmplă că la sfârșitul acestei săptămâni în care avem noi emisiunea aici la Sibiu să fie chiar și un curs care are tema aceasta, cum să devii creatorul conștient al realității, utilizând puterea creatoare și infinită a subconștientului tău. Dan Oros, spuneam, a venit de la Cluj-Napoca la Sibiu. Bun venit în emisiune! Bine v-am găsit! Ideea e că am uitat eu, se întâmplă ca telespectatorii noștri, doamnelor și domnilor, să sune și în timpul emisiunii, am uitat eu să fac un lucru important și un lucru prețios. Ideea e că am aflat pentru prima oară în emisiunea Atitudini, este clar, dar pentru prima oară la Sibiu, din perspectiva unei intervenții mediatice, ca să spun așa. Da, categoric.
Avem un eveniment despre care poate o să mai vorbim și la sfârșitul emisiunii, dar telespectatorii au aflat deja în cadrul său că vorbim despre un termen care are o legătură cu multe din materialele pe care le găsesc printr-o postare pe YouTube, printr-un text pe care îl găsesc pe bloguri ale unor persoane care deja au studiat mai mult decât psihologia în înțelegerea ei firească, și anume subconștientul. Dacă ar fi să punctăm pentru început câteva detalii, cam ce ar trebui să știm despre subconștient? Bine, mintea noastră este una singură, însă ea are 3 modalități de exprimare. Există așa numită minte supraconștientă, care am putea să spunem că este mintea lui Dumnezeu, da? Este o minte, să zicem, la care avem cu toții acces în anumite stări de conștiință. Există mintea conștientă, cea pe care noi o folosim zi de zi pentru a realiza diferite activități, pentru a organiza în mod logic lucrurile. Și există un al 3-lea aspect al minții numit mintea subconștientă, în care practic se înregistrează toată experiența noastră de viață. Și acolo, la nivelul minții subconștiente, prin repetarea sistematică a anumitor atitudini, a anumitor idei, a anumitor gânduri, se creează niște programe subconștiente care după aceea ne vor condiționa existența, într-un sens constructiv sau într-un sens neconstructiv, depinde de natura acelor programe pe care noi le creăm. Putem să înțelegem că e acel loc al minții de care nu suntem la care nu suntem atenți în fiecare clipă a unei zile, la care nu se manifestă în mod conștient, nu? Deci e ceva care nu e prezent acolo cu buna noastră știință, să înțeleg. Bine, nu numai că noi nu putem să fim atenți la mintea subconștientă, pentru că în mod obișnuit noi nu avem acces la ea. Această minte primește informațiile de la mintea conștientă. Practic, mintea subconștientă este un fel de oglindă care reflectă întotdeauna ceea ce se petrece în mintea noastră conștientă. Tocmai de aceea este foarte important să avem foarte mare grijă ce fel de gânduri, ce fel de emoții trăim, pentru că absolut toate aceste lucruri se vor impregna în această zonă inconștientă sau subconștientă și bineînțeles că apoi acestea, sub forma unor câmpuri vibratorii, vor începe să ne influențeze în diferite moduri. De fapt, ceea ce noi numim realitate este influențată de aceste impregnări subconștiente ale noastre. Practic, subconștientul are un dublu rol. Un rol de creator al realității, și o să vedem asta face împreună cu ceea ce numim matricea divină sau ceea ce numește fizica cuantică câmpul sau matricea, da? Și prin interferența dintre aceste impregnări subconștiente și acea matrice divină sau câmp, da? Va rezulta un câmp care va crea realitatea pentru noi, prin intermediul minții. Deci mintea noastră este cea care creează realitatea și după ce mintea creează realitatea, apoi organele noastre de simț o vor percepe și vom avea sentimentul că de fapt realitatea aceea este acolo dintotdeauna, dar de fapt ea există pentru că mintea noastră a creat-o. Când ne referim la lucrul acesta, ținem cont desigur de faptul că suntem cu toții diferiți. Din perspectiva aceasta, putem spune că nu există o singură realitate, ci există atâtea realități câți indivizi se află într-o încăpere, să spunem. Pentru că fiecare vedem altfel lucrurile. Vă întreb acum, există din perspectiva faptului că mintea este cea care împreună cu subconștientul poate crea acea realitate. Contează în ce măsură mintea acelei persoane a fost antrenată de-a lungul timpului, a fost pregătită? Contează dacă persoana respectivă are anumite obișnuințe deja de a își folosi mintea? Bine, revin. Realitatea este creată de mintea subconștientă, nu de mintea conștientă. Mintea conștientă ne-a fost dată tocmai ca să putem reprograma sau programa subconștientul. În înțelepciunea lui Creatorul
a gândit în felul următor: să nu se poată materializa imediat orice, ci mai întâi trece prin mintea conștientă și dacă se repetă de suficient de multe ori și cu suficient de multă forță și emoție un lucru, atunci el se va impregna în subconștient sub forma unor programe care apoi vor crea realitatea. Da? Deci, noi, practic, cu ajutorul minții conștiente putem doar indirect să creăm realitatea programând subconștientul. Pentru că dacă lucrurile pe care le gândim, toate s-ar materializa, imediat ar fi un haos în acest univers. Gândiți-vă că ne enervează cineva, da? Și gândim niște lucruri oribile despre el. L-am dezintegra instantaneu dacă am avea această putere instantanee de a materializa. Dar acest proces de materializare, de creare, trece prin zona subconștientă, care e un fel de zonă tampon, da? Și doar lucrurile care sunt într-adevăr sistematic hrănite, sistematic gândite, da? Doar acelea se vor materializa. Pentru că vă referiați la faptul acesta, chestiuni negative, în momentul în care ne-ar enerva cineva, ne-ar supăra cineva, sau există multe chestiuni în care, din invidia unora, asupra succesului cuiva sau succesului sau parcursului profesional, să poate exista gânduri negative. Acestea au o încărcătură care, orientată către cineva, vă întreb acum, poate afecta subconștientul acelei persoane? Categoric. Ce este foarte interesant este că atunci când, de exemplu, cineva gândește rău despre altcineva, într-adevăr, îl afectează și pe cel despre care gândește, dar îl afectează și pe cel care gândește. Pentru că am spus mai devreme, subconștientul este o oglindă pentru zona conștientă. Când gândești despre cineva că este prost, de exemplu, de fapt subconștientul înțelege că tu zici despre tine că ești prost. Și el va înregistra aceasta ca pe o afirmație sau ca pe o comandă pe care mintea conștientă o dă. De fapt, dacă ar fi să facem paralela cu un vapor, da? Mintea conștientă este capitanul vaporului. El știe direcția în care merge vaporul, el știe absolut toate detaliile călătoriei. Iar mintea subconștientă înseamnă oamenii din sala mașinilor. Ei sunt niște executanți, da? Ei execută tot ceea ce capitanul comandă. Exact așa, subconștientul nostru este un executant perfect. Tot ce trimite mintea noastră conștientă ca și sugestie sau ca și comandă, subconștientul execută fără să analizeze dacă este logic sau nu. La nivelul subconștientului nu există logică. Doar că nu există negație. Nu deosebește negația subconștientului. Pentru că dacă eu, de exemplu, spun cuiva să nu te gândești la un elefant albastru, acea persoană se va gândi exact la încearcă să și-l imagineze, pentru că gândul preia o formă vizuală, nu? Exact. Am înțeles. Întotdeauna noi trebuie să avem în vedere ceea ce ne dorim, nu ceea ce nu ne dorim. Da? Și întotdeauna energia noastră va însoți direcția în care e focalizată mintea. Că deja ați început să spuneți unul dintre principiile importante a ceea ce le spuneam încă de la început telespectatorilor, cum să devii creatorul conștient al realității. În primul rând, prin a te concentra asupra ceea ce îți dorești de fapt și nu asupra ceea ce nu-ți dorești sau asupra ceea ce nu ai. Pentru că majoritatea celor care nu au, să spunem, suficienți bani, spun în fiecare zi că nu am bani. Deci, practic, se concentrează pe faptul că nu au. Exact. Am înțeles. Ideea e în felul următor acum. Unde există sau în ce măsură există și divinitatea? Întreb lucrul acesta pentru că suntem într-un spațiu în care foarte mult s-a pus și se pune accent în continuare pe ideea de divinitate așa cum e văzută din perspectiva religioasă. Sub ce formă e văzută într-o astfel de inițiativă personală, că mă gândesc că devine o inițiativă personală aceea de a-ți asuma schimbarea vieții și a realității tale prin utilizarea subconștientului? Bineînțeles că nu putem să excludem divinitatea pentru că, de fapt, absolut totul este rezultatul, să zicem, acelui câmp energetic care are o frecvență extraordinară, acea inteligență supremă, da? Aceea este materia primă pentru tot ceea ce urmează să se materializeze. Dar, totuși,
eu aș face o diferențiere între spiritualitate și religie. Religia este un cadru organizat în care se desfășoară și activități spirituale, dar nu numai, pe când spiritualitatea este cu totul și cu totul altceva. Și, de fapt, marea problemă a noastră este că am fost educați într-un spirit materialist, în care, de exemplu, se spune că conștiința este produsul creierului, ceea ce este o aberație absolut incredibilă. De fapt, rolul suprem îl joacă conștiința și când ne referim la conștiință, ne referim, de fapt, la Dumnezeu, da? Sau la spiritul din noi, care, de fapt, este acea scânteie divină despre care se vorbește în toate tradițiile spirituale. Deci nu se exclude deloc ideea de Dumnezeu, dimpotrivă, acest proces de creație se realizează împreună cu Dumnezeu. Pentru că ceea ce noi numim, de fapt ce numesc eu în sistemul pe care îl dezvolt matricea divină, reprezintă ceea ce în creștinism se numește Sfântul Duh. Da? Adică energia creatoare a lui Dumnezeu. Și cum să îl excluzi pe Dumnezeu când participă El însăși prin energia lui creatoare în acest proces de creație. Doar că la nivelul acelei matrici divine, acolo de fapt există toate posibilele viitoruri. Da? Există toate posibilele viitoruri, iar conștiința noastră, ținând cont de impregnările noastre subconștiente, din infinitele posibilități, alege una singură și aceea va deveni realitatea pentru noi. Într-un fel, principiul acesta există și în formele de spiritualitate din religii. Pe principiul și pe, e clar, asta poate fi verificată ca și lucru scris, cere și ți se va da. Exact. Pe principiul accesează, tradus acel cere ce ți se va da, accesat, tradus în termeni mai științifici, accesează una sau alta din variantele de viitor respective. Numai că aici că a cere trebuie făcut într-un mod corect. De ce? Pentru că dacă noi ne rugăm lui Dumnezeu, Doamne, dă-mi aia, dă-mi aia, dă-mi aia, de fapt, noi ce transmitem lui Dumnezeu? O stare de lipsă. Pentru că cerem. Cer pentru că nu am. Dar, de fapt, și Iisus spune în Biblie, atunci când vă rugați, așa să vă rugați ca și cum deja aveți ceea ce cereți. Da? Deci, de fapt, rugăciunea în forma ei corect realizată înseamnă o stare de recunoștință că deja ai primit ceea ce îți dorești să obții. Pentru că acea matrice divină, energia creatoare a lui Dumnezeu, de fapt, și ea se comportă ca o oglindă. Dacă vrei ca oglinda să zâmbească, mai întâi zâmbește-i tu. Da? Și aici e la fel. Dacă vrei prosperitate, da? Trăiește sentimentul de recunoștință ca și cum ai fi deja prosper și atunci acea energie creatoare, matricea divină, o să înceapă să reflecte în viața ta prosperitate. Dar dacă tu te rogi să primești pentru că n-ai, exact lipsuri o să îți reflecte în viața ta. Nu e vorba de faptul că acea energie ar fi rău intenționată, ci este vorba de faptul că așa funcționează lucrurile. Și dacă noi dorim să obținem rezultatele scontate, da, atunci e important să înțelegem întâi mecanismele funcționării și apoi, după ce am înțeles corect mecanismele, chiar să începem să acționăm într-un mod corect pentru a obține ceea ce ne dorim. O întrebare. Da. Poate oricine să ceară în momentul în care și poate oricine să-și dorească un viitor mai bun? Există pentru toată lumea? Bineînțeles. Orice persoană este înzestrată cu toate capacitățile necesare pentru a obține succesul, fericirea, bunăstarea și așa mai departe. Bineînțeles că unele persoane și-au dezvoltat mai mult aceste abilități până în acest moment, dar asta nu înseamnă că nu poate oricine să înceapă să facă acest lucru. Eu nu vreau să spun că este ușor,
Cine o să spună că este ușor, categoric minte. Nu este ușor. Procesul de transformare este un proces dificil, care implică sacrificii, implică tenacitate, perseverență, dar este posibil. Eu personal, în urmă cu mai mulți ani, cam 9-10 ani, am fost o persoană care aveam lipsuri materiale majore. Pentru că în practica spirituală, eu de peste 20 de ani sunt preocupat de spiritualitate și am practicat, iar căile spirituale, în general, te învață cum să nu-ți mai dorești lucruri materiale. Te învață umilința și umilința e foarte bună. Da, umilința într-o anumită formă de sărăcie. Exact. Asta te învață, dar asta vreau să spun. E greșită forma aceea de abordare. Eu am făcut-o și chiar am făcut-o foarte bine. Practic mi-am programat subconștientul pentru sărăcie și am trăit sărăcia. Da? Și la un moment dat, când am ajuns într-un punct din care se părea că nu se poate mai jos, atunci am luat niște decizii și am început să acționez altfel. Am început să demarez niște activități pe cont propriu, iar acum construiesc o afacere în domeniul wellness pe care am dezvoltat-o în 15 țări. Pe de altă parte, doar când omul ajunge jos, poate să înceapă să urce. Nu neapărat, dar experiența ne arată că majoritatea oamenilor totuși reușesc să se mobilizeze doar în momentul în care ajung într-o situație critică. Pentru că tentația este de a te agăța de puținul care în aparență înseamnă siguranța. Dacă ar fi să ne referim la, uite, simplu, la tot ce se întâmplă în spațiul acesta estic al Uniunii Europene, nu mă refer la Europa ca și continent, al acestei structuri Uniunii Europene. Cel puțin două state de aici, Bulgaria și România, sunt cam ultimele două țări ale Uniunii Europene din punct de vedere al confortului de viață a locuitorilor, din punct de vedere al salariului minim, din punct de vedere al lucrurilor care ar putea să fie catalogate în orice sondaj sau clasament drept bucurie de viață pentru acești locuitori. Asta înseamnă că există o comoditate foarte mare, pe de o parte, pe de altă parte există o pregătire insuficientă? Eu cred că mentalitatea este marea problemă. Și mentalitatea vine tocmai din modul în care subconștientul ne-a fost programat. Da? Dacă analizăm țările din Occident, vedem că acolo sistemul de educație este diferit. Da? Se pune mult mai mult accentul pe partea practică, da? Pe dezvoltarea unui spirit antreprenorial, pe când la noi încă mai persistă, nu, acele impregnări subconștiente care țin de comunism. Cred că va mai fi nevoie încă de ceva ani până când cu adevărat ne vom elibera de acele influențe și într-adevăr se va produce o schimbare consistentă și sincer eu cred că și acest curs va aduce cel puțin o mică contribuție la schimbarea acestei mentalități. Cursul din 22-23 martie. Da, în weekendul acesta. Am înțeles, e la Sibiu. Aici scrie că e modulul 1. Să înțeleg că de obicei când vă deplasați prin țară aveți un modul de inițiere sau de familiarizare și ulterior reveniți și cu... Nu, acest curs are de fapt 3 module. Asta este partea de bază a cursului, 3 module. Primul modul vorbește despre modul cum să ne reprogramăm subconștientul, da, pentru a putea crea realitatea pe care noi ne-o dorim. Modulul al doilea se referă la cunoașterea sau înțelegerea modului în care se creează această realitate și modul de funcționare al creierului și al minții. Pentru că adevărul este că realitatea este totalmente diferită de ceea ce credem noi și simțurile și în special creierul nostru deformează foarte mult ceea ce noi numim realitate. Ea arată complet diferit. Și al treilea modul este despre conștientizarea conexiunii noastre cu sursa, adică cu Dumnezeu.
spun conștientizarea și nu reconectarea, cum spun unii, pentru că niciodată n-am fost deconectați. Când suntem deconectați, înseamnă că nu mai suntem aici, teoretic. Nici măcar atunci. Niciodată nu suntem deconectați. Doar nu suntem conștienți de conexiune. Și modulul 3 urmărește să ofere modalități tehnici practice prin intermediul cărora să începem să redevenim conștienți de conexiunea aceasta cu sursa. Și de asemenea mai sunt patru bootcamp-uri, tabere de reprogramare a subconștientului, tabere în care se oferă tehnici din tradiția yoga, zen, taoism, shivaismul din Kashmir și multe altele și practic acolo oamenii sunt învățați cum să intre în stări de conștiință care sunt favorabile procesului de reprogramare a subconștientului. Ați amintit câteva din tehnicile pe care cred că și telespectatorii noștri le știu, unele dintre ele, pentru că s-au promovat unele în mass media, despre altele lucruri pozitive, despre altele lucruri negative, în funcție de interese, la urma urmei, ale unora sau altora asupra lor. Care dintre toate aceste, să le spunem, curente, mișcări de gândire, forme de relaționare cu divinitatea, cum să le spunem, cum doriți, care vi s-a părut cel mai aproape de ce s-ar potrivi tipului actual al românului, al locuitorilor acestor meleaguri? Da. Practic, acest proiect al meu este Vă referiți la Spanda Project. Spanda Project. Este o combinație între elemente spirituale din tradițiile străvechi, elemente de dezvoltare personală și elemente științifice. Și am făcut un mixaj din acestea tocmai pentru ca informația să fie mai ușor asimilabilă pentru niște ființe care trăiesc în Occident. Pentru că la un oriental, dacă îi dai o tehnică, el începe să o practice și obține rezultate. În Orient, educația este focalizată pe emisfera cerebrală dreaptă, care este intuitivă, da, receptivă, creativă. Pe când în Occident se pune accentul pe emisfera cerebrală stângă, logică, analitică și adevărul e că unui occidental, înainte să realizeze o tehnică pe care i-ai oferit-o, trebuie să explici foarte clar cum funcționează. Pentru că dacă el înțelege cum funcționează, atunci o să înceapă să aibă și eficiență în realizarea tehnicii. Dar altfel, în general, ei nu pot să îmbrățișeze plenar o tehnică dacă nu o înțeleg. Dintre cei pe care îi întâlniți de obicei la cursuri, cam ce vârste au persoanele acestea sau cam în ce domenii lucrează? Vă întreb lucrul ăsta pentru că educația este un factor important pentru tot ceea ce înseamnă, dacă vrem, nu doar devenirea într-o anumită meserie, ci succesul și bunăstarea unei persoane și a unei familii. Din perspectiva asta se spune că mulți dintre cei care trăiesc în România acum nu au cultura, obișnuința ca după vârsta de 30 sau 40 de ani, după 40-50 de ani, să spunem mai mult, nu mai au obișnuința și cultura de a se mai școli, de a mai învăța ceva. Da, dar acest lucru începe să se schimbe. Majoritatea cursanților pe care am sunt între 30 și 50 de ani. Din absolut toate domeniile, oameni de afaceri, profesori universitari, profesori de liceu, din vânzări și așa mai departe. Deci, categoric există un interes legat de acest subiect și, sincer, eu cred că subiectul acesta legat de subconștient este în acest moment cel mai important trend, să zicem, pe piața, ca să spunem așa, pe piața spirituală, pentru că, de fapt, aici
la nivelul subconștientului zace o resursă absolut incredibilă pe care noi nu o utilizăm. Practic, peste 95% din existența noastră se petrece în zona subconștientă. Asta spun oamenii de știință. Acum, dacă analizăm obiectiv, de fapt, cam 99% din viața noastră se petrece acolo. Se pune întrebarea de ce un om bogat e bogat, de ce un om sărac e sărac. Și din perspectiva subconștientului, răspunsul este foarte simplu. Omul bogat este bogat pentru că el și-a cultivat programe lăuntrice, într-un mod conștient sau inconștient, programe subconștiente pentru bogăție. Iar săracul este sărac pentru că și-a programat subconștientul pentru sărăcie. Când spuneți și-a cultivat, mă duc cu gândul la, efectiv, la cultivarea pământului, adică omul acela a însămânțat ceva și așteaptă să crească, sau cum? Și are și grijă pe parcursul timpului să crească ceea ce a însămânțat. Exact. Într-un fel, noi suntem niște agricultori de lume interioară. Noi semănăm în lumea interioară ceea ce am dorit să culegem în realitatea exterioară. Și de obicei, întotdeauna, oamenii bogați, care au ajuns bogați într-un mod cinstit, ei au investit foarte mult în partea de dezvoltare personală. Da? Acei oameni, în mod sigur, știu aceste lucruri legate de subconștient și ei le aplică zi de zi. Sigur, sunt și în România oameni de genul ăsta. Bineînțeles. Pentru că telespectatorii noștri care se uită de obicei la televizor văd oameni din sfera politicului în special care, sincer să fiu, nu cred că sunt școliți în așa ceva, ci ei sunt de o altă factură, acel spirit de gașcă și de grup în jurul unor formațiuni sau partide care deci nu ne referim la aceea pe care îi văd că dau vizite la DNA sau mai știu eu pe unde. Ne referim la oamenii care țin de o anumită valoare, o coloană vertebrală? Exact. Pentru că acolo, când obții această bogăție prin mijloace, să zicem, mai puțin morale, de fapt se creează altfel de rezonanțe. Și acele rezonanțe, până la urmă, se vor întoarce împotriva celor care le-au creat. Deci, când vorbiți de rezonanță, acum îmi explic așa, practic funcționează principiul cine se aseamănă se adună. De-aia reușesc oamenii ăștia să se coaguleze, pentru că rezonează la același nivel, probabil. Bineînțeles, chiar savantul englez Rupert Sheldrake vorbește de așa numitele câmpuri morfice sau câmpuri morfogenetice, care se creează în jurul grupurilor de ființe umane sau chiar în cazul animalelor, da? Și acel câmp, practic, întrețin o anumită stare de fapt în grupul respectiv. Toți sunt racordați la acel câmp energetic, îl hrănesc și se hrănesc din el și sunt influențați. Deci, din perspectiva asta, atunci, pentru a te menține o persoană de succes sau pozitivă, ideal ar fi să te asociezi, să te înconjori, să te duci în locuri unde rezonezi cu astfel de oameni. Bine, eu cred că o ființă cu adevărat puternică va alchimiza orice mediu în care el apare. Deci nu se pune problema de a fugi de lume, ci este vorba de a te face pe tine suficient de puternic lăuntric, de a-ți stabiliza suficient de bine acele rezonanțe benefice încât tu să poți să faci față oricărei influențe nocive care ar putea să apară. Am ajuns acolo unde doream chiar să vin cu o următoare remarcă de data asta. Citeam pe site-ul pe care îl aveți, Spanda Project, probabil se numește. SpandaProject.ro. Așa. Vorbeați aici despre un lucru important pentru cei în tradiția hawaiană, da, în care se spune binecuvântează acele lucruri pe care ți le dorești. Exact. Și această tradiție Huna, se numește, sau Kahuna, este extraordinară. Am studiat-o în ultimii ani și, într-adevăr, inclusiv Ho'oponopono, care este, să zicem, ceva mai cunoscut, face parte din această tradiție hawaiană.
Ei spun foarte frumos că întotdeauna să binecuvântezi acele lucruri pe care ți le dorești. Întotdeauna când admiri pe cineva, se creează un proces de rezonanță prin care asimilezi calitățile benefice ale acelei persoane pe care o admiri. În momentul în care, știu eu, ești invidios, de fapt, atunci îți tai orice formă de acces la acele lucruri pe care ai putea să le copiezi în propria ta ființă, da? Și la rândul tău să obții succesul. Sunt oameni care sunt de părere că le e greu să obține succesul, echilibrul, stări de bucurie și de fericire în viață de unii singuri. Și se angajează așa pe parcursul mai multor etape din viață într-o luptă, cu ghilimele, dar devine luptă pentru mulți dintre ei, aceea de a își căuta, de a-și găsi, de a-și forma ceea ce ei numesc suflet pereche. Există, nu există? Cred că aflăm un răspuns acum, pentru că eu am aflat tot de pe site-ul pe care îl aveți că ați primit un cadou spiritual deosebit, special, în 1997, și anume începerea relației cu soția dumneavoastră Simona, pe care o considerați suflet pereche. Da, inclusiv Jung vorbește despre acest aspect, dar eu personal am studiat mai mult din perspectiva șivaismului din Kashmir. Este o școală spirituală care a existat în urmă cu 1000 de ani în nordul Indiei. Din punctul meu de vedere, este școala cea mai elevată despre care eu știu în acest moment. Și acolo se spune că, de fapt, fiecare bărbat are ceea ce se numește o femeie interioară și fiecare femeie are un bărbat interior. Când noi întâlnim o ființă care se suprapune aproape perfect sau perfect peste acest ideal lăuntric, care de fapt întruchipează perfecțiunea așa cum o concepem noi, da? Atunci, de fapt, înseamnă că am găsit un suflet pereche. Nu există doar un suflet pereche, pot să existe mai multe asemenea suflete pereche și e și logic din această perspectivă, dar în mod cert când întâlnești sufletul pereche, o să-l recunoști în mod sigur. Deci nu există posibilitatea să-l întâlnești și să nu-ți dai seama. Îți dai seama imediat. E un feeling special care nu poate fi împărtășit, dar îl recunoaște oricine atunci când îl trăiește. Practic se recunosc reciproc? Da, apare o recunoaștere reciprocă și e o mare șansă. Există totuși situații în care nu se pot întâlni suflete pereche și mă întreb aici pentru că sunt oameni care își formează familii, ulterior se despart, divorțează, trăiesc poate separat, alții înțeleg că n-au fost cu sufletul pereche. Bine, nu toată lumea se va întâlni în actuala existență cu un suflet pereche, dar ar fi o mare greșeală, cred eu, ca cineva să aștepte o viață întreagă sufletul pereche. Deci nu cred că e o Sunt oameni care se duc pe peronul unei gări prin care nu trece niciun tren sau nu mai trece niciun tren, sperând că poate vine. Bine. Poate să facă ceva în sensul ăsta, să-și cumpere un bilet la un avion sau la altceva, deci nu la trenul respectiv. Bine, o să-l atrage într-un fel. Eu cred că este important ca în permanență să fim în acțiune, să fim în căutare, să fim cu antenele deschise. Și Dumnezeu știe dacă se va petrece sau nu, dar cel puțin să facem noi tot ceea ce este posibil pentru a reuși. Nimeni nu poate să-ți garanteze faptul că vei reuși. Nu vreau să aibă telespectatorii noștri probleme acum în cuplu, acasă, adică dacă cineva e acum într-o relație și fără să recunoască în mod deschis sau concret, nu se simte 100% împlinit, ce să facă dacă e în relația respectivă? Să-și mai caute sufletul pereche sau... Bine, aici intrăm într-o zonă destul de delicată. Vorbim la urmă de dreptul fiecăruia de a fi fericit și complet. Așa este. Din păcate, noi ne intersectăm foarte mult cu regulile care există în societate, dar într-o societate ideală, lucrurile ar funcționa cu totul și cu totul altfel. Adică ar exista
o libertate și o flexibilitate incomparabil mai mare. Pentru că totuși societatea cu regulile ei sufocă ființa umană. Și societatea asta de tip modern îndeamnă la posesiune. Bărbatul meu, femeia mea, dar lucrurile merg și mai mult. Poate ajung în subconștient. Problema mea, mergând mai departe la lucruri negative de sănătate, afecțiunea mea, sau mai știu eu, în momentul ăsta dacă le personalizează, nu le introduce mai mult în subconștient. Bine, ba da, oricum orice intră acolo, dar e vorba că este un mod de abordare egotic al problemei. Lumea crede că dacă afirmă nu pot să trăiesc fără tine, asta este o declarație de iubire. Dar, de fapt, aceasta nu este decât o declarație care arată că acea persoană este atașată într-un mod egotic. Iar cei care au studiat programarea neurolingvistică în NLP-ul ar spune că e o programare aici. Da, bine. S-a creat o obișnuință, da? S-a creat o obișnuință care apoi ne condiționează. E un program subconștient până dacă Iar dacă nu mai e cu persoana respectivă, normal că nu se va mai simți bine. Da, da. S-a creat o dependență, identifică starea de fericire pe care fiecare o trăim de fapt în noi înșine, identifică sau consideră că, de fapt, cauza fericirii este cealaltă persoană, dar fericirea este o opțiune interioară. Poți să fii fericit și singur, poți să fii fericit și într-o relație. Fericirea este o chestiune de opțiune. Nu poate nimeni să te facă fericit. Poți tu să fii fericit, să optezi să fii fericit. Dar, într-adevăr, într-o relație, această stare de fericire se poate amplifica și, mai mult decât atât, din perspectiva evoluției spirituale, o relație de cuplu care urmărește să integreze și partea aceasta spirituală, deci evoluția în cuplu este mult mai rapidă decât pe cont propriu, dar e mult mai dificilă. Când ești tu cu tine, e mai simplu, dar când mai e implicat și altcineva, acolo încep să apară niște mecanisme mai sofisticate, dar dacă cei doi reușesc, într-adevăr, evoluția se produce foarte rapid. Am vorbit de relații, de relaționare între oameni, de relații de dragoste, de iubire, până într-acolo la, nu știu dacă e idealul, dar cel puțin așa spun cei care și-au întâlnit sufletul pereche, cum avem și cazul aici de față, însă cred că dacă vorbim de subconștient, de un creator al propriei realități, utilizându-ne de subconștientul pe care fiecare dintre noi ar trebui să îl conștientizăm că îl avem ca ajutor în primul rând, am putea să ne referim și la acele probleme de sănătate care intervin uneori neașteptat, alteori datorită regimului de viață, modului de viață pe care îl avem și alteori la vârste la care în mod normal nimeni nu s-ar aștepta. Sunt persoane tinere care au probleme de sănătate sau maladii chiar considerate grave, incurabile sau greu de trecut peste ele. Din perspectiva aceasta există și curentul acesta al noii medicine germane care spune că orice boală are o cauză emoțională și că de acolo ar trebui plecat întâi. Probabil că mai trebuie să se cumpere încă multe medicamente, multe chimicale, cum vă spuneam și într-o emisiune precedentă. Industria farmaceutică probabil trebuie să funcționeze încă foarte bine până când și numărul mare de medici să accepte că ar trebui întâi să se pornească de la rădăcină și nu doar de la a trata lucrurile. Din perspectiva unor afecțiuni de sănătate, a unor probleme care te pun în fața unor situații care nu mai depind de tine, putem lucra prin intermediul subconștientului cu noi, cu persoana respectivă? Da, categoric. Unul din capitolele pe care le ating în cadrul modulului 1 este despre modul în care gândurile noastre influențează starea noastră de sănătate. Și nu este deja o noutate pentru nimeni faptul că modul în care noi gândim influențează în mod direct starea noastră de sănătate și că gândurile noastre pot să creeze boala, dar de asemenea gândurile noastre pot să și vindece. Depinde cum sunt orientate aceste gânduri.
Acum, efectul placebo este un efect bine cunoscut în care, prin intermediul gândirii pozitive, putem să ne vindecăm. Efectul nocebo este reversul, da? Prin gândirea negativă ne îmbolnăvim. De fapt, dacă corelăm aceste lucruri și cu știința epigeneticii, care vorbește despre faptul că prin intermediul factorilor de mediu noi putem să influențăm modul în care funcționează genele noastre, modul în care ele se exprimă. De fapt, când ne referim la acel mediu care influențează genele, ne referim inclusiv la credințe, convingeri, gânduri, dietă și așa mai departe. Și atunci, practic, o boală poate să apară în momentul în care, să zicem, gena sau genele răspunzătoare de declanșarea acelei boli se activează. Da? Aceste gene se activează doar când factorii de mediu favorizează acest lucru. Și să luăm un caz standard, cancerul, da? Dacă o persoană începe să fie stresată, să mănânce o mâncare de proastă calitate, da? Să gândească negativ și așa mai departe, creează niște factori de mediu pe care, dacă îi menține o perioadă de timp, acele gene care declanșează cancerul se vor activa. Ele există acolo din prima zi, dar nu se activează decât în momentul în care factorii de mediu favorizează aceasta. Și atunci se poate declanșa un cancer, dar dacă acea persoană e înțeleaptă și începe și schimbă acești factori de mediu, gândirea, credințele, convingerile, dieta și așa mai departe, se poate produce o resetare a genelor, da? Și acele gene care se activaseră să se închidă la loc. Da? Lucrul acesta se dezactiveze și atunci, dispărând cauza, da? Dispare și efectul și ne confruntăm cu un așa zis miracol, o remisie spontană. Lucrul acesta se întâmplă în paralel cu un tratament medicamentos? Poate să fie și așa, împreună cu un tratament medicamentos, sau poate independent de asta. Acum, sunt situații în care, eu nu sunt pentru medicina alopată, dar sunt situații în care ești la limită și poate că acel medicament te ajută să treci hopul și apoi începi cu metode, să zicem, naturiste. Dar eu cred că este înțelept să găsim întotdeauna un echilibru și să alegem cu înțelepciune. Repet, nu sunt pentru medicina alopată, dar nu cred că 100% este nocivă medicina alopată, adică are și părți bune care pot fi utilizate. Suntem pe ultimele minute ale întâlnirii noastre de astăzi. Am vrut să nu avem două subiecte în emisiunea Atitudine, așa cum poate v-am mai obișnuit, pentru că e un subiect care am văzut și din altele oarecum înrudite cu cel de astăzi, vă strânește interesul dumneavoastră, telespectatorilor noștri mai fideli, ca să spun așa, și pentru faptul că invitatul nostru de astăzi a făcut totuși câțiva kilometri, câteva sute de kilometri ca să vină de la Cluj-Napoca la Sibiu și din perspectiva asta eu zic că ar trebui să fie și pentru noi un motiv să încercăm să aflăm cât mai multe chiar și pe finalul emisiunii, din proiectele următoare, din ceea ce are de gând să facă în următoarea perioadă. Spanda Project, înțeleg, continuă și se dezvoltă. Categoric. După ce voi parcurge acest prim set de 3 module și 4 bootcamp-uri, deja mi-am propus anul viitor să lansez și alte module, pentru că în acești peste 20 de ani de când mă ocup de spiritualitate am acumulat foarte multe lucruri pe care doresc acum să le împărtășesc și sunt multe lucruri interesante și mi-am propus că o să urmăresc treptat să le pun toate în niște module și, bineînțeles, să poată să aibă acces toată lumea la ele.
Cei care vor să descopere mai multe din ceea ce v-ați propus să faceți prin Spanda Project pot să găsească informații pe internet, spandaproject.ro. Da, pe spandaproject.ro, acolo în permanență vor apărea evenimentele, informații suplimentare. De asemenea, există o secțiune video unde sunt mai multe conferințe înregistrate video care, bineînțeles, oferă niște informații importante. Sau pe Facebook, nu? Sau pe Facebook, dar pe site-ul acesta sunt cele mai multe informații și eu aici recomand ca lumea să... Cine nu știe să scrie exact, eu zic că intrați și pe Google, că toată lumea, asta am remarcat, în România este o problemă de a scrie www.numele unui site, .domeniu respectiv. E o problemă și la cei mai tineri nu, că deja sunt obișnuiți. Dar undeva la vârste mai înaintate e o problemă și toți deschid ca motor de căutare Google-ul și scriu acolo. Și cred că e suficient dacă scrieți și Dan Oros, cu siguranță găsiți redirecționări și referiri la site-ul acesta. Da, categoric. Am înțeles. Suntem la finalul dialogului nostru. Cum să devii creatorul conștient al realității utilizând puterea creatoare infinită a subconștientului tău e tema pe care sibienii o pot avea în vedere, o pot urmări în cadrul unui modul chiar aici la Sibiu în 22-23 martie. La sfârșitul acestei săptămâni, practic azi e miercuri, la sfârșitul acestei săptămâni aici la Sibiu sunt 2 zile pline, înțeleg. Da, practic în fiecare din cele 2 zile, sâmbătă și duminică, vor fi 6 ore de curs, de la 10 la 13 și de la 15 la 18. Și eu ce să zic, aștept cu drag. Găsiți pe site-ul meu adresa unde va avea loc acest eveniment și acolo vă și puteți înregistra pe site. E un formular acolo pentru Există un formular de înscriere și aveți toate elementele de detaliu, aveți descrierea modulului și atunci, dacă credeți că sunt informații care v-ar putea ajuta, eu vă aștept cu mult drag. Un element, zicem, important, există și garanție de returnare a banilor în cazul în care cineva consideră că nu a meritat investiția, fără să dea niciun fel de explicație. Dacă cineva consideră că nu a meritat, eu așa consider că este corect să primească banii înapoi fără niciun fel de explicație. Oricum și pe pagina emisiunii noastre am redirecționat astăzi, miercuri, deja evenimentul de Facebook care s-a creat pentru acest modul, pentru întâlnirea workshop, practic, și curs, nu? La Sibiu, și detaliile pentru dumneavoastră, cei interesați, le găsiți acolo. Mulțumesc pentru prezența la Sibiu și la Atitudini. Mult succes în a descoperi în țară, ca să spun așa, cât mai multe locuri și oameni care să primească informația care să-i ajute să-și facă o realitate mai frumoasă și mai bună. Adevărul este că mărturiile, care sunt o parte postate și pe site, m-au încurajat să merg înainte cu acest proiect. Ele mi-au arătat că, într-adevăr, oamenii au putut să fructifice aceste lucruri pe care le-au primit la acest curs și chiar au reușit unii să realizeze niște transformări incredibile într-un timp foarte scurt. Eu sunt un super optimist, dar feedback-urile pe care le-am primit au depășit cu mult așteptările mele super optimiste. Mulțumesc încă o dată și vă aștept să mai reveniți la Atitudine atunci când mai aveți acțiuni la Sibiu. Cu mult drag. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi aici la Atitudini. Eu vă spun că astfel de subiecte pot fi cu ușurință luate în seamă în continuare, să avem și alți invitați care să vorbească despre așa ceva sau subiecte înrudite și în măsura în care dumneavoastră veți reține că e bine să ne scrieți un răspuns, un mesaj, un feedback pe adresa de e-mail, pe Facebook, poate legat de subiectele acestea sau altele care pot fi de interes pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru prezența alături de noi, sunt Cosmin Chelcea și vă spun ca de obicei, luați atitudine, trăiți o viață la pozitiv.